Vărsătorul, singurul semn care nu se supune nici măcar stelelor. Spiritul rebel. Când lumea spune nu, vărsătorul șoptește: de ce nu? Vizionarul timpului. Ei nu visează viitorul, ei îl construiesc. Libertate sau nimic. Înlănțuie un vărsător și vei pierde o stea căzătoare. Prietenul tuturor, prizonierul nimănui, are mii de prieteni, dar sufletul lui rămâne neatins. Scânteia care nu poate fi stinsă, îl poți opri o clipă, dar niciodată pentru totdeauna. Vărsătorul renaște din propria voință. Excentric și mândru, într-o lume de copii cu minți, vărsătorul e rebelul aplaudat în șoaptă. Minte ca un fulger, în timp ce tu visezi, el inovează. Rece ca gheața, cald ca soarele, îți va părea distant, până când îți va salva sufletul. Pasiune pentru nou, tehnologia, arta, nebunia. Acolo unde frica începe, vărsătorul zâmbește. Vărsători legendari: Cristiano Ronaldo, Abraham Lincoln, Charles Darwin, The Weeknd. 4 destine. Un singur semn: vărsătorul. Nu încerca să înțelegi un vărsător. Acceptă-i zborul și poate te va lua cu el.